Cum să fii Warburg într-un papuc? Măi, băiatule. Încarcă grav. Nu, poți să filmi. E drăguță un foto, în apropiere pe aici. Nu știu. De la Antena 1. Uite-mă că urcă. Ce armăta, dracu. Corect. Motorul mai greu în față, de omul ăla știe. Mi-au amendă măcar. Nu, tot, până urcă pe mine. Hai mă, să mergem. Englezii mânca. Hai mă, să facem interviu. Sunt proști full ăștia. Hai că ai ieșit și tu în cadru. Ulu, uite-mi plătești. Iubiți acel copil care mimează efortul. Cum să pui Warburg în papuc, băi? Mai mare Warburg decât papucul. Mai mare Warburg decât papucul. Eu ăla le cade pe drum. Ce mașină e? Ăsta Warburg. Ai filmat mult?